Și discutăm pe marginea acestui subiect împreună cu domnul Andrei Schwarz, analist de politică externă. Bună ziua, mulțumesc pentru intervenție. Bună ziua, mulțumesc pentru invitație. Domnule Schwarz, așadar, este alertă în întreaga lume din cauza unui nou război care ar putea să înceapă în Orientul Mijlociu, unul care de această dată ar angrena forțe mult mai puternice și probabil ar fi unul de durată, se așteaptă toți analiștii de politică externă. Dumneavoastră, având la bază expertiza, având la bază experiența în relațiile externe, cum vedeți aceste lucruri, ce ne așteaptă în următoarele ore? Da, trebuie să precizăm că Iranul, în structura aceasta fundamentalistă islamistă, acestuia de după Revoluția Islamică din 1979, și-a dedicat eforturile distructive pentru a termina statul Israel. Acesta este unul dintre scopurile principale ale regimului criminal de la Teheran. Masacrul acela de pe 7 octombrie 2023, comis de Hamas și de alte grupări palestiniene, a fost comis la îndemnul celor care finanțează Hamas, și anume a regimului de la Teheran, tocmai pentru a distruge șansele de pace care se înfiripau între Israel și Arabia Saudită, precum și restul statelor arabe sunite din regiune. Deci acest război este unul dus unilateral de către Iran contra Israelului încă din 1979, iar în aceste momente, după asasinarea țintită a liderilor teroriști ai Hezbollahului la Beirut, al celui de-al doilea în ierarhia Hezbollahului de la Beirut, Fuad Shakr, și al numărului 1 din structura Hamasului, care se afla în acel moment la Teheran, Iranul este decis să lanseze noi atacuri asupra Israelului, dar ca parte a aceluiași război de care vorbeam. Aceste atacuri vor fi probabil lansate atât de pe teritoriul Iranului, cât și din Irak, din Yemen, de către milițiile Houthi, și cel mai important, de pe teritoriul Libanului, de către Hezbollah. Temerea este că aceștia vor lansa nu doar rachete, ci și vor încerca să invadeze, la fel precum au făcut Hamas din Gaza către Israel, vor încerca să invadeze Israelul din spre sudul Libanului, către așezările, către orașele și satele israeliene din regiunea de graniță. Consecințele vor fi, în acel caz, dezastroase atât pentru Israel, din păcate, cât și pentru cei care lansează aceste atacuri. Israelul, trebuie să nu uităm că este partea unei coaliții a lumii libere alături de Statele Unite, Marea Britanie, dar și Franța, dar și țări precum România și alte țări din lumea liberă, și, foarte interesant, țările arabe sunite, o bună parte dintre acestea. Să nu uităm că în aprilie, la mijlocul lui aprilie, când Iranul a mai lansat acel atac masiv asupra Israelului cu mai mult de 300 de proiectile de diferite tipuri, Iordania, Arabia Saudită și alte țări au ajutat la stoparea acelor rachete, drone, rachete balistice și de croazieră pe teritoriul Iordaniei, respectiv al Arabiei Saudite, încă înainte de a ajunge pe teritoriul, în spațiul aerian de deasupra Israelului. Care Israel este o țară foarte mică, cam cât două județe de ale noastre din România. Deci este vorba de dificultăți majore pentru Israel, tocmai din cauza faptului că este o țară mică și nu are cum să se apere decât în mod foarte creativ împotriva acestor amenințări. Iranul este de zeci de ori mai mare decât Israelul și nu este amenințat de către Israel. Populația Iranului nu este amenințată de către Israel, doar liderii teroriști, cei care planifică atacuri împotriva cetățenilor israelieni. Ori temerea, din nou, este că Iranul și grupările teroriste organizate și finanțate de către acesta vor ataca
familiile israeliene obișnuite. Da, și o altă întrebare ar fi, care ar fi efectele pentru țara noastră, dacă putem să ne uităm și la efecte, pentru că nu s-ar opri doar la ce se întâmplă acolo, efecte economice, în primul rând, pentru România, nu? Da, aș mai menționa ceva, spuneați despre cetățeni români din cele două țări, dar sunt mult mai mulți cetățeni români care se află în Israel decât în Liban sau decât în Iran și în alte țări. Sunt mai mult de jumătate de milion de israelieni care au origini în țara noastră. Există ziare în limba română editate de către aceștia, cărți publicate în limba română, biblioteci în limba română care se află în Israel. Pentru țara noastră, consecințele potențiale sunt multiple, într-adevăr, și de natură economică. Israelul este pregătit să distrugă rafinăriile de petrol ale Iranului, cele care generează o bună parte din rezerva valutară a acestei țări. Rezervă valutară care apoi, din păcate, nu este folosită pentru binele poporului iranian, ci, după cum spuneam, pentru înarmare și pentru finanțarea terorismului din întreaga regiune și nu numai. Iranul are și Hezbollahul au agenți peste tot în lume, inclusiv în Europa. Apropo de consecințe, sper că întreg sistemul de intelligence și de securitate al țării noastre este pregătit, la fel precum a fost, din fericire, în ultimele decenii, pentru a contracara toate potențialele pregătiri pe care le fac aceștia. Să sperăm că nu și în România, dar în alte țări se știe că aceștia au încercat să atace ținte israeliene și ținte, nu doar israeliene, ci și ținte de altă natură din țările respective. Au fost atentate pregătite de către Iran și Hezbollah în Grecia, spre exemplu în Bulgaria, în țara vecină nouă, la Burgas, a fost un atentat în urmă cu circa un deceniu. Trebuie în continuare să fim conștienți că Iranul, regimul actual de la Teheran, finanțează și sprijină tehnic militar distrugerea civililor ucrainieni de către Rusia. Este un război dus de către lumea liberă, țările care își doresc să rămână democratice și libere, cu țările acestea care își doresc destructurarea vieții normale, vorbim de Rusia, vorbim de Iran, vorbim de China, vorbim de Coreea de Nord și de alte asemenea țări. Da, mulțumesc pentru intervenția dumneavoastră, domnule Andrei Schwarz, analist de politică externă, iată așadar despre efectele devastatoare ale unui nou posibil război în Orientul Mijlociu, de această dată unul mult mai puternic, cu efecte mult mai devastatoare, mai puternice, mai grave decât ceea ce am văzut până acum în fâșia Gaza. Israel, o țară, iată, doar cât două județe din România, riscă să fie atacată în următoarele ore de către Iran. Ținte Hezbollah, așadar, Hezbollah ar putea asigura mai multe ținte de pe teritoriul Iranului pe care să le lovească în următoarele ore. Este o situație fără precedent. Marile televiziuni ale lumii sunt în regim de breaking news. Întreaga lume internațională se așteaptă la un posibil război în Orientul Mijlociu în următoarele ore. Ne așteptăm la o primă lovitură din partea Iranului. Așadar, tensiuni la cote maxime și bursa raportează scăderi. Bursele internaționale raportează scăderi la această oră. Au deschis această dimineață pe minus. Efectele economice ar putea fi grave, inclusiv pentru România, de la blocarea unor fluxuri de import până la prețuri mai mari pentru carburant și pentru alimente și pentru tot ceea ce cumpărăm, în special din spațiul extern. Mergem acum mai departe.